În Matei, capitolul 9, spune Biblia că Domnul Iisus stătea la masă cu vameșii și cu păcătoșii. Și chiar atunci unii cărteau că de ce face lucrul acesta. Dar Domnul Iisus Hristos a luat cuvântul și a spus: Eu n-am venit în lumea aceasta pentru cei neprihăniți, pentru cei pocăiți. Eu am venit în lumea aceasta pentru cei păcătoși. Și apoi le-a zis la toți: Rugați dar pe Domnul secerișului să scoată lucrători la secerișul lui, căci mare este secerișul, dar puțini sunt lucrătorii. Ce vrea Domnul Iisus Hristos să spună cu aceasta? Domnul Iisus spunea în felul următor: Nu mai evangelizați pe cei pocăiți, ci mergeți în toată lumea, străbateți toate satele, străbateți toate orașele, ieșiți afară, ieșiți în public și spuneți-le la oameni despre Domnul Iisus Hristos. Dragii mei, mare este secerișul, dar puțini sunt lucrătorii. Puțin mai fac lucrarea aceasta, puțin mai iasă în stradă ca să le spună la oameni că Iisus Hristos este Domnul. Dragii mei, lăsați biserica. Este bine să mergeți la biserică, dar este mult mai bine să ieșiți afară, fiindcă sunt o mulțime de oameni care încă n-au auzit despre Iisus Hristos. Ieșiți afară, vă îndemn să ieșiți afară, în public, prin orașe, prin sate, peste tot și să le spuneți la oameni că Iisus Hristos este Domnul, că Iisus Hristos îi iubește, îi ridică, îi acceptă și să vină după El ca să-L urmeze pe El cu toții. Deci, cuvântul acesta, mare este secerișul, dar puțin sunt lucrătorii, este foarte adevărat că bisericile sunt pline de pocăiți, dar din bisericile acestea pline, prea puțini mai ies afară ca să le spună la oamenii aceia care sunt nepocăiți, nemântuiți, căci Iisus Hristos este Domnul. Mergeți afară și începeți adevărata evangelizare, dragii mei. Domnul Iisus Hristos să vă binecuvânteze și să fiți acei lucrători care sunteți puțini, dar buni